Bună ziua toată lumea, eu sunt Mihaiță Gaming și astăzi ne vom juca Cry of Fear. Nu știu despre ce e jocul. Da, exact, are dreptate, eu n-aș fi putut să... Andreas Ranberg. Da, Jordi Boerema. Steep Dungeon. Ce frumos arată jocul ăsta, să-mi bag picioarele. Wow. Vreau să știu de unde au luat ăștia muzica asta, că îmi place. Fear. Știu doar că e scary joc. What the fuck? Ce frumos sunt. Așa sunt eu când nu-mi primesc tot meniul la Mac. Ei, ce animații. Te rog să nu-mi dea jumpscare ceva gen ăsta. Spărmi! Simon! What happened? Căcăceic Production. Ma, ce BMW de... O, Doamne, tataie. Bro, Hello there. tataie. Oh, nu. Sânge. Trezește! Trezește-te! Trezește-te, te rog, ia! Te rog, că... Oh. Holy shit. I hate you. Okay. Persona. Wait. Wait. Gigel. Eh. Oh shit. Nu înțeleg ce scrie aici. Voi puteți să opriți ăsta. No. Mă îndepărtez de laptop, că o să fie jumpscare aici, cred. Bă, știam cum să vină ceva ca aici, că e dita mai holul, dar tot m-a luat prin surprindere, du-te dracu. How did I get here? I don't know, little bro. I just know I love you.
Scoatem iPhone 6-le. Sunt pe CS, pot să dau inspect, nu pot. Lost in a city. No! Nu! Ah, shit. Bro, nu! Nu-mi place, nu-mi place să joc așa ceva, frate. Un cuțit. Loc pe padlock. To the padlock, stai, padlock. Fuck you, bro. Ce? Ah. Nu deschide-te în... Pentru ce îmi trebuie sprintul, două? Stai. Ui, pot să dau... Eu îmi dau o cască jos, nu-mi pasă, nu, că e prea tare. Da, și... Press mouse 1 to activate... Cum? Așa. Where are you, cam? Ce aparat... Ah. Mă simt ca pe CS așa. Am carambit. Aici o să vină un boss, bă. Ce? Stânga sau merg în stânga, că e lumină. Ok. Find the code to the padlock. Și căca se aude. Hei. Da. Mi-e frică. Roses are red. Ok. Ring ding. Ah, păi zi, frate, așa, mă, bă, ce... Doamne ferește-mă, că eu sunt pe lângă. Ziarul. Hai, cica. Ce? Și în continuare nu vreau să dau de nimica. E decât ăsta cu roze zare. Păi acolo ar trebui să merg, nu? Sau... Nu. Nu am cum decât aici, dar nu știu ce trebuie să fac. Nu pot să cred că sunt așa de prost. Nu. Nu, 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 nu. N-are cum să nu fie asta, bro. Finally! Oh my god! Cred că ați auzit și voi ce am auzit și eu. 7361. Ce vrei, mă? Bă, vrei să te bat? Hai, vino încoa! Nu, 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 nu!
Unde fugi? Șapte. 3. 6. 1. Ok. Hell no! Dorm în pace. Holy shit! Mi-e frică. Este mă! What the? Te rog eu. Nu e cutscene. Look to the right. Nu! E un scare! E un scare! E un scare! Tape recorder. Save. Save, please, bro. O să vină ceva bătaie. Nu vreau. Nu vreau. Nu! Shit. Locanis. Leave me alone. Quanto vrei să bat? Mori! Mori! Easy! No. Who was he? I gotta call police. What the fuck? Fuck pipi. Damn it. No signal. De ce și-a schimbat vocea așa? What the fuck? Bro. Am cuțitul. Unde-i corpul ăla? Haide, frate. Am skill-uri de PCS să nu vă... Holy shit. Eu știu să mă joc CSGO. Să nu vă prind cu mine. Ok. Fuck! Care? Arată ca Freddy Krueger. Fuck, am ținut cuțitul greșit. Băi, să moară Gibilan, lasă-mă în pace, nene! Aită! Ai! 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 Picked up a syringe. Îmi dau dodge. Oh, of course. Coca-Coluța! Vreau și eu. Câta mai umbra are. Bro, eu genuine m-am speriat. Ce face asta?
A. Bun, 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 bun. A? Help me please, they're coming, I'm inside the apartment, hurry. Nu vreau! The fuck, this fuck parkour acum? What is Cry of Fear even about, bro? This door won't budge. Lasă-mă să... Aici, da. This place doesn't feel right. Yeah, no shit. Nu știu să citesc. Fuck. Inside what apartment, bro? Shit. The fuck? Du-te, bă, pleacă, pleacă! Bă, de ce ți-ai cuțit? Fourth floor. Fuck you, bro. Aici. Și... Ce vreme frumoasă în ferentare avem aici. De ce pot să-mi țin cuțitul în cealaltă direcție? Deci eu chiar trebuie să iau pe aici. E fourth floor. Dar eu nu prea pot să ajung în fourth floor. Hai, du-te, mă, de aici, frate. Eu trebuie să merg la 4. Intru în scara 2. București. Sectorul 2. Who are you, bro? Ce vrei, mă? Ce vrei? Tu crezi că eu nu pot să te bat? Da, se pare că sunt prea prost și nu știu cum, dar eu am alergat fix în hiturile lui. Și copilul râd. Da, făcut, mă, da. No fucking way. Holy shit! Cine m-a atacat? Scareface. N-am auzit în viața mea. Merge. Chat, nu merge mouse-ul. Nu merge. Bro. Leave me, bă, copile, lasă-mă în pace, mă! Doamne ferește, mă! Bă, ce...
Stai că le pun în... A, pot să-i dau dual wield. Ce dai, mă? Bă, voi vă urăsc și mai mult copii, de-aia nu vreau să-mi fac. Îmi pare rău. Îmi place. Nu, cred că o să dau dual wield la ăsta. Stai. Așa, și dual wield. Fuck you. Dar acum nu mai am nevoie de el. Eu sunt prea deștept, Doamne ferește-mă. Cum să nu fiu eu așa de deștept? Eu m-am întors. Ceva spawn point? Nu pot să-mi bag. The person on the fourth floor. Dar de unde mi-are, frate, numărul? Ce? Eu dau să împart numere la fiecare persoană. Ia du-te, bă, de aici. Să nu te aud. Dacă tu îmi spui mie că eu trebuie să merg la fiecare nivel. Doar un bagi. Doar un bagi. Doar un bagi. Fuck you, bro. Three little kiddies playing in the park. Said the first kiddie, let's go home before it gets dark. The first went on their merry way home. The third stay playing all alone. Come here, little child, come to me. The bushes whisper softly to kill the cat. A murit un copil! Those little kiddies are so cute, they look so lovely. What? What? Ce mi-au văzut? They look so lovely, I just want to... Bro, no. What is Cryo fear about, bro? Trebuie să găsesc o cheie pentru ușa asta, cred. Stai. Oh! Bro, eu n-am văzut asta! Acum o să cadă tavanul, cel mai probabil. Nu. Deci o să cadă tavanul și eu va trebui să mă bat. Ha! Hey! Holy! What? Yo, chat! Chat, ați văzut asta, chat? Ok. I mean, merge. One tap. Ca pe CS. În loc de... Stai. Unde mai? Now as I need to kill some kiddies, I stuck the elevator hall in the hall. So only the person can access it by a secret code. I guess no kiddie will find that out. So they will just have to take the stairs. Ah. Aia-s cumva No. I'm not playing this game.
Bro, what? Bro! Bro, hopa! Wait! Așa. 15 rounds. There's a keypad next to the elevator. Da, frate, ce... Doamne ferește, mă, sunt astea. The door won't budge. Trebuie să mergi jos, înseamnă 100%. Hai, de aici am venit. Pe aici înseamnă. Hei, prieteni! Fuck you. Level 1 ferentari. Îmi dau căștile jos. Holy shit! A și muri persoana aia la nivel. Shut the fuck up, bro. Pick elevatorul! Oh no! Leave me alone! Fuck, cine a aruncat o cadă? Cum ai aruncat o cadă? This was a good one, very nice to kill, easy to cut with my knife, like to cut food. What the fuck? Tu și cu fanteziile tale, parezatule, vezi de treaba ta. Ce? Stop. Don't talk to me. There's a key in the bathtub. Atenție, toată lumea, asta e ketchup. Se trezește, îți promit eu. No. Nu vă mai promit nimica. Nu! Please don't make me do this. Cum? Cine ești tu? What the fuck, m-a speriat. Salut. Nu, astea sunt prea multe. Bună ziua. Deschid PS. Hello guys. Welcome to my Minecraft. Yo, what a skilling shoe, bro!